auzit o legendă. Când e lună plină, se văd fantome, e adevărat? Nu cred. De ce crezi asta? Se vede mama acolo. A spus că nu există fantome. O fantomă! Nu te duce, mi-e frică, nu te duce! Va mă duc! Nu! Înapoi, înapoi, mi-e frică! Vino cu mine! Clara, se vede ceva acolo! Se vede ceva! Vino înapoi, vino înapoi, vino înapoi! Fugi repede și vezi ce e acolo. Mi-e frică, Clara! Mi-e frică! Vezi. Mi-e frică, vino înapoi! Vino înapoi, că e ceva acolo! Vino, că iar am văzut ceva! S-a dus după colț, s-a dus după colț! Mi-e frică, nu te mai duce! Nu te duce, ce e acolo? Unde e? Intră în muzeu! Du-te, Clara! Du-te dacă... Nu, mai bine te întorci! Nu te duce în muzeu! Nu te duce în muzeu! Clara, vino înapoi! Clara! Clara, nu te duce! Clara, mi-e frică, nu te duce, se aude ceva! Se vede ceva, Clara! Clara, mi-e frică, nu te duce! Muzeul bunicii. Se vede ceva în muzeu, Clara! Clara, se aude ceva, Clara! Hai înapoi! A început ceasul să bată. Mi-e frică, Clara, se vede ceva!